Salutare lume! Bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi sper că ați fost mulțumiți că a câștigat la giveaway altcineva în locul vostru. Deci îmi pare foarte rău pentru că n-ați câștigat cei care au dorit să câștige. Alina Andorache, sper să fii fericită cu premiul tău. Da, deci îmi pare rău pentru ceilalți care n-au câștigat, îmi pare foarte, foarte rău. Deci o să mai fac eu concursuri sau giveaway-uri. Cât de curând va fi tot un concurs sau un giveaway, habar nu am ce să fac, dar mai simplu este un giveaway pentru că nu pun așa de multe reguli, da, în fine. Bun, astăzi să vă arăt cum puteți să vă puneți badges la Invu. Da, o să vă arăt și acum ce sunt astea, badges. Bun, și badges-ul este, sunt chestiile astea care apar aici jos la Invu. Da, astea sunt badges-uri, care să apară mai, să zic, șmecher. Mai șmecher. Profilul de la Invu. De exemplu, puteți scrie numele vostru. Eu am găsit unul din ăsta cu nume, care o să vă arăt și vouă site-ul de unde puteți să vă luați. Bun. Acum vom intra pe un browser de Google. La mine, eu folosesc Chrome. Da, știți foarte mult că folosesc eu Chrome. Ați văzut, mi-am pus poze cu mine pe YouTube. Da, sper să nu vă deranjează chestia asta. Și aici vom scrie Invu. Da, după cum vedeți, vă dă pe Invu Next. Ca să nu mai fiți și voi pe Invu Next, deci dați click aici sus pe bara asta și ștergeți și aici scrieți model sau ce doriți voi ca să nu meargă, știți? Să fie eroare. Bun, vedeți. Și acum ne dați din nou pe Invu ăsta, vedeți, nu pe Next. Scrieți acolo voi model sau modeling, ce doriți voi. Sau bani, orice, în fine. Acum ne dați aici. Intrăm la shopping. Și vedeți, aici vom da la hair, să zic, la woman și hair. Apoi găsiți și mai multe badges. Și aici dați în jos și căutați oriunde doriți. Și aici dați click pe numele care a făcut părul sau tricoul sau pantalonii, în fine, unde dați voi. Și dați aici, la B și pe scrie numele, în cazul meu Pegaso. Și dați click. Apoi vă va da pe unde este ce chestie a făcut ea, da, catalogul ei. Și apoi dați click pe poza ei de profil. Ne va da pe pagina ei și aici puteți da mai în jos. Unele au și muzică, altele nu. Are decât un badge. Acesta este badge-ul. Poate alții voi la care ați dat are mai multe. Și dați aici la Request badge. Și gata. Vă mai arăt o dată. Deci, dați și găsiți pe cine doriți voi. În cazul meu, iarăși, Miss Kitty. Cei care scrie așa pro cu verde lângă ăia au badges-uri. Care sunt simpli. Nu. Și aici dați mai în jos. După cum ați văzut, am dat și eu click pe profilul ei. Asta nu are niciun badge. O să intru undeva să văd să caut. Bun, am de la alta. Vedeți, asta are badges-uri. Are decât atât. Da. Și dați click aici la Request badge. Și după aia o să vă apară această chestie, dați pe OK. Și tot așa, ce badges-uri doriți, dați OK. O să vă las în descriere link-ul de unde puteți să vă luați cu nume, știți, să vă scrieți numele. Deci asta nu are decât astea. Bun. Și acum o să vă arăt cum puteți să le aplicați. Dați aici pe Invu. Vedeți la My Invu. Da, apoi dați aici la Edit. Și dați, vedeți, știți întotdeauna cum apare chestia asta, dați mai în jos de tot, ne apare această chestie.
Vedeți, aici mai am numele meu era Diana, în fine. Și cum să vă puneți un Belgest? Luați, de exemplu, dacă erau acolo unul, luați de aici, unul mai micuț, să zic așa, dacă am ăsta, îl luați cu mouse-ul și îl puneți acolo și el se aplică singur. Nu trebuie să dați save sau chestii. Da. Și gata, după cum vedeți, dați din nou la Invo și se salvează singur. Se pune Belgestul. Da, în cazul meu, eu le-am deja puse. Nu mai am nevoie să le pun. Da, și după cum vedeți, mi-am făcut un alt cont de Invo. Aș dori să-mi trimiteți cerere pe ăsta, nu pe ălalt, pentru că ăsta este contul meu și doar al meu și ălalt era și al lui o prietenă. Ăsta este Diana Blonda. Da, pentru că sunt blondă. Ok. Și dacă strângem 30 de like-uri, nu cred că o să strângem, dar în fine. Dacă suntem 30 de like-uri la acest videoclip, o să fac un videoclip cum puteți să vă faceți un cont de Invo care să vă dea 10.000 de credite și haine multe. Da. Și cam atât a fost cu acest videoclip. Nu uitați să dați un like, să vă abonați canalul meu. Așa că cu voi a fost Diana și pa!